Dincolo de hilarul situațiilor provocate de Nicușor Dan, aflat în vizită oficială în Franța, a fost primit de președintele Macron fără covor roșu, fără intonarea imnurilor de stat, fără onorul militar, fără drapelul de stat al României. Covorul roșu este un element vizual puternic în protocolul de stat, subliniind importanța și statutul înalt a unei persoane sau al unui eveniment. Covorul roșu este un semn vizibil de respect și deferență față de o personalitate importantă a altui stat. Acest protocol este înscris în ghidul Ministerului Afacerilor Externe. Acesta este respectul de care se bucură Nicușor Dan, dar mai grav este respectul pentru România și români. Iată ce ne avertizează fostul președinte Iohannis. Vom fi efectiv de râsul lumii. Priviți câteva instantanee publicate de președinția României.